Bună ziua și bine v-am găsit, dragii mei săgetători! Astăzi facem etalarea pentru 30 octombrie, 15 noiembrie. Haideți să vedem ce are să ne transmită cărțile pentru următoarea perioadă. Ce are să ne spună Universul? Împărăteasa, prima carte, Carul, 3 de monede, Turnul, 5 de cupe, 2 de bâte, Conducătorul, Nebunul și la baza pachetului, haideți să vedem ce avem. Avem asul de bâte. Cărțile ne spun că treceți printr-un moment dificil. Avem aici Turnul, sfârșitul unei situații care vă dă un pic bătăi de cap. Nu sunteți, bateți către retragere, către izolare. Simțiți că ați pierdut ceva din viața dumneavoastră, însă nu uitați că în spatele dumneavoastră există aici alte oportunități. Da? Avem aici 2 cupe. Împărăteasa ne spune că trebuie să aveți grijă de dumneavoastră, distrați-vă, aveți grijă de dumneavoastră, mergeți la o sală de sport să uitați de aceste lucruri care vă doboară în momentul de față. Aveți mai multă grijă de dumneavoastră. Avem aici Carul, care ne spune că aveți de gând să faceți o călătorie sau călătorii pe distanțe lungi, însă deocamdată ceva vă ține pe loc. Poate că această situație va la sfârșit și veți merge la drum. Se pare că veți face un drum pentru acest drum are în vedere un nou proiect. Regretați un loc de muncă pe care l-ați pierdut, dar va veni ceva care vă va pune pe drumuri. Ori un nou loc de muncă, poate ca șofer, sau în orice caz ceva care are de-a face cu drumuri lungi pe care trebuie să le parcurgeți. Se pare că veți lua această decizie pentru că avem aici un nou început. Avem aici Conducătorul. Veți avea succes în această călătorie a dumneavoastră.
veți risca, dar acest risc vă va pune pe acest tron. Poate faceți un curs nou care este la distanță. Dar veți avea de câștigat. Pentru că avem aici asul de bâte. Da? Veți înfrânge această situație, veți ieși din această situație. Da? Deci nu ați pierdut nimic. Dacă aveți de gând să luați această decizie de a face un curs nou, de a vă angaja într-un proiect nou, să știți că va fi cu succes. Cam atât pentru dragii mei săgetători. Eu vă urez succes și ne revedem la următoarea etalare.